Ah, uite o pasăre. Și ce pasăre? Ce e asta? Ea zice că Cum se aveți cheamă? foarte mare noroc. Nu pot să Bănuiesc că n-ai cred. auzit Ce la e asta? E o clase. pupă de ce asta? O frigorie. Frigorii. Frigorie. Pinta! Am avut foarte puțin în sezonul ăsta. Cred că e prima pe care o văd la plase anul ăsta. Am frigorie sau albinăreli se mai zice Am înțeles. în română. Robin, o să zice pe englezește, nu? Nu, nu, Peter este în engleză. Robin e măcăleandru. Ah, o știu diferent. Vai. Minunat. Doamne, cât e frumoasă. Și-o băgați în sac. O punem în sac, da? Sunt niște saci special prin care ele pot să respire și sunt mai liniștite în sac. De ce o țineți acum? O ducem la inelare, în laborator, Ah, și după ce o inelăm, o eliberăm. ce interesant. Cadou. Da, mulțumesc. Cu partea cealaltă să vină colegele. Am înțeles.